informații noi. Mi-ar plăcea să aplic toate metodele pe care le-am învățat, inclusiv 5S, Lean și multe altele în viitor. Mi-a plăcut faptul că am văzut și partea practică a elementelor teoretice, pe care le știam aproximativ, deoarece am mai avut și un curs de managementul calității. Cred că toate metodele sunt bune, în special mi-aș dori să am o mai bună organizare prin metoda Kanban. Ei bine, mi-a plăcut faptul că ora a fost interactivă. Mi-a mai plăcut faptul că am învățat multe concepte foarte interesante, cum ar fi Kaizen sau 5S. Mi-a plăcut acest curs partea interactivă, joculețul și faptul că a fost informații care nu le știam. Cred că 5S este cel mai folositor dintre metodele care le-am învățat. Și mi-a plăcut, am și auzit puțin despre Gantt, cred, da. Și după ce am căutat acasă și mi-a plăcut mai mult și am tot căutat și cred că o să folosesc. Mi-a plăcut că am învățat metode și concepte care le putem aplica de la viața de zi cu zi, la momentul când învățăm, dar și atunci când o să muncim. Toate informațiile au fost de folos și bine primite, dar foarte mult mi-ar plăcea să aplic metoda Lean, să elimin risipele și să eficientizez tot ceea ce fac. Pentru mine, cel mai plăcut și util a fost prezentarea metodelor de îmbunătățire în fiecare zi și atmosfera plăcută din cadrul workshop-ului. Din ceea ce am învățat la acest curs, mi-a plăcea să aplic sincer toate informațiile, deoarece consider că fiecare aduce un aport important în realizarea mai facilă a task-urilor de zi cu zi. Cel mai mult la acest curs mi-a plăcut că am avut oportunitatea de a-mi eficientiza timpul și de a afla lucruri noi. Mi-ar plăcea să aplic toate metodele pe care le-am învățat, în special metoda Lean. La acest curs mi-a plăcut mult modul în care dumneavoastră ați predat, în special, adică un mod interactiv. Ați folosit, cum să zic, cuvinte pe care nu suntem noi obișnuiți ca tineri și ne pot ajuta. Cam orice metodă pe care am învățat-o aici a fost de folos și cred că se poate aplica. La acest curs mi-a plăcut cel mai mult că am avut foarte multe lucruri noi de învățat, pe care nu le-am mai auzit până acum, foarte ocupat cu ele. Și mi-au fost așa un fel de provocare, să spun. Sper să aplic toate metodele pe care le-am învățat, pentru că mi s-au părut foarte utile, în special 5S și sper să mă ajute. Și cred că o să mă ajute.